M-a regăsit. Astăzi o să ne jucăm GTA, da. Și știți ce înseamnă asta? GTA, adică, nu? Nu GTA 5, nu vă speriați, nu-i GTA 5, nu știu cum să-l descarc, dar vă promit că dacă știu cum să-l descarc, o să-l descarc pentru voi, da. Dar nu știu cum să-l descarc, adică nu am cum. Dar în schimb o să facem crime pe acest GTA. Să vedeți că o să rup tocurile. Ok? Și să faceți acolo mare like-uri, fam. Ok, am. Hai că luăm și nu. Armă. Vreau să bag și eu la pușchele. Bună băiatul, ce faci? Vreau să tem poliția, bă. Ok, hai că mă duc să tem și eu poliție. Mă, ok, bună băieți și bine v-am regăsit. am deja am temat poliția. Și noi mergem în treaba noastră că trebuie să comandăm ceva. Dar trebuie să ne băgăm pe o casă. Să comandăm. Da, hai, ne jucăm GTA. Dacă vreți să dați un like. Hai că omorâm și noi pe persoană. Man. Am așa, am omorât-o. Ha, am omorât-o pe o persoană. Băiața nu sunt siguranță, deci hai să mergem pe un bloc. Mergem în oraș cum ar fi, nu? Cam așa ar fi, nu? Acum nu mergem la un oraș. Man, da, uite cum se vede pușcă la mine în mână. Păi eu fac numai crime, că eu n-am altceva ce să fac, nu? Și da, băieți, trebuie să dau un pic sau să vorbesc un pic cu cineva, că o să revenim, ok? O să revenim. Că trebuie să băgăm un pic stop și o să revenim. Ok, băieți, am revenit și eu. Am discutat ceva cu prietenul meu, fiindcă, da, e treabă pentru videoclipul. Acum, hai că mergem la un mod să luăm pușcă, mă avem 3 stele. Bă, cam, nu știu cum să spun, dar cam eu vreau să-mi pușcă asta, sincer. Nu știu, dar în tot în două reclăm, nu știu ce. Ok, am un pușcat, vezi, 2 oameni până acum. Băieși, am înțeles pentru voi, dacă faceți mai multe crime decât mine, adică omorâți mai mulți oameni decât mine, vă fac un joc surpriză, ok? Ok, fugi, că vine poliția. Man, eu vreau să împuș pe ăla cu motocicletă. Peste tot este poliție. Nu știu cine e ăla, dar eu am 3 stele, aia e baiu. Dar vreau să împuș pe aia. De ce nu mă las, ok? Peste tot mai mergem la taul. Mergem? Hai să vedem. Dacă mai știu. Ma, nu spune că a venit avionul, nu. Aia mai intră, bă. Asta mai îmi lipse, man. După ce, man, dar cum să mor eu avionul, că nu înțeleg. Scăpa băia. Ok, bă, e cam grav, bă. Că n-am cum să scap eu de avion. Man, eu nu vreau să bag loveles. Înțelegeți? Lăsați-mă cam toate armele. În caz de vreau. Ce spuneți, băieți, mai ne băgăm în crimă? Ba să ne comandăm ceva și să facem 5 stele. Da, s-a auzit foarte și foarte bine. 5 stele o să facem. Un comand cam Robodan mai cool. Eu așa i-am băgat lui ăsta numele, Robodan mai cool. Gata, băieți. Crimă. No, hai să ne jucăm acum. Am bă, darul, da, ar trebui eu să dau cam așa. El a murit, din păcate. Din păcate, el a murit. Bă, acum e bine că noi nu mai să primim reclame. Mama, ce dracă eu... Pardon. Bă, ce mă, că deja eu am 3 stele, glumești? Deja? Dacă n-am început bine și am 3 stele. Mal că am de la 3 stele. Că eu cu robotul ăsta.
O venit înapoi robotul. Man, ăsta vrea mâncare. N-am, dar îți dau pe robotul meu. Man, na, că deja a venit și avionul. Dar el era, nu cum să nu vii. Dar deja eram 4 stele. Mă, le-au luat pușcă ăla, nu? Mă, dar cine dă în mine? Deci cine dă? Ba, iau o mulțime de viață. Totuși. Dar hai că distrugim și asta, că n-are nimic. Mă, dar m-a omorât ăsta. Mă, m-am omorât că oricum n-aveam ce. A, și ăsta vine mă să dă mine. Uite așa. Da. Acum avem 4 stele. Da. Am venit-o. 4 stele avem. No, ce facem acum? Pam! Și împușcătură. Mă, mai este un GTA de la încă nu o să-l testăm. La 30 de like-uri o să-l testăm. Mă, dacă nu o să am și eu 5 stele. Bă, mi-a mai întreabă un stea și fac 5 stele, că eu am 4 stele și nu știu cum o să... Ba, bine acum, bă, eu m-am luat și robotul, deci... Dar robotul ăsta, mă, e foarte bun. Nu moare așa de repede, adică... Nici chiar așa de repede nu moare robotul. Bă, și da, bă, oricum atunci eu pun doar 3 stele și așa de rapid. Dar deja avem 4 stele. Mă, dar ce greu se face 5. Bă, la 5 o să fie roboți. Deci vă imaginați tancuri. Și eu nu prea vreau tancuri. Vă jur. Eu nu prea... Am 5 stele, na. Am 5 stele, ce bani? Ce v-am spus eu că eu fac, mă, 5 stele? Bă, dar unde eu la mă care dușcă cu bombieta? Au venit tancuri, au venit roboți, cum v-am spus eu, băieți. Au venit tank. Dar cum o să omor eu tancul? Mă, dar de-am omorul, bă, am spus eu, băieți, v-am spus că o să fie prea puternic așa. Acum, cum o să... Nu o să mor. Mă, bă, ce ne jucăm aici, mă. Pam. L-am omorât pe ăla. Nici nu știu cum, bă, l-am omorât, băieți. Dar l-am omorât. Nu dacă... Mă, dar ce asta? Uitați. Ok. Hai, mă, dar mulți avioane, mă, mai sunt. Avioanele vin foarte rar. Ba, acum eu nu înțeleg de ce au venit atâta poliție, că nu înțeleg. Nu era mai simplu să vină dar vreo 3 polițiști și dă-i cu grenadă mare. Sau 5.000 de roboți. Mă, vrei să te iau cu parașuta, băieți? Bă, pe asta să ne luăm un pistol secret. Nu vă spun încă, nu-i voi să vă spun. Am murit, ok, oricum am vrut să mor. Bă, de 8 minute noi am rezistat. Voi vor cât... Hai să spunem 10. Hai să spunem 9 minute, fiindcă fără un pic 9 minute. De 8 minute 50 am rezistat și voi cât o să rezistați. Chiar sunt curios. Aha, bă, așteaptă că acum iau și eu pistolul. Dacă știu care, da. Dar cred că știu care. Ăsta-i Nicolae. Uite-le, ăsta. Da. Ok, m-a spus Nicolae care e pistolul și noi acum facem paradisul. Să le omorâm, ha-ha. Cum vine poliția? Ha-ha, băi, am luat mașina cu parașută. Ba, vreau să-l iau și pe el. Hai că-l iau și pe ăsta. Ba, eu trebuie să iau gloanțe, glumești? Ba, Cum să iei glonțe tu? da, știu. Mi-arăși mie? Da, ai aici. Uite, dai pe pușca preferată și dai aici bui. Uite, vezi bui. Unde?
Aici, bui. Aici? Nu, aici. Ai auzit cum se aude? Nu știu. Ai glonțele aia. Da, am 10. Eu am acum 4. Dar mai încă nu. Dar ce vrea ăștia, mă, de la mine, mă? Vrea să le bat până mor. Man, m-a omorât. Am... Hai, man. 2 minute am rezistat. 2 minute. N-am rezistat mai mult de 2 minute. Ok, băieți. Bună, băieți. Din nou că am avut un bug și am venit din nou. Tot cine să ia parașuta de wow. Uite, de-am început să mă da. Dar și eu le iau pe ăștia. Mă, la polițistul ce vrea asta, mă, de la mine? Că îl iau cu parașuta. Ha-ha! Am luat pe ăla cu parașuta. Man. Dar eu le iau cu parașuta. Ok, băieți, am revenit. Bă, nu pot să cred, m-a bătut o fată. Nu, mă, că eu cu ăștia eu mă enervez deja. Nu, du-te și tu atunci cu parașuta, dacă tu ai vreo. Nu, du-te cu parașuta. Apoi, uite ce am făcut. Lasă-mă. Mă, dar tu nu vrei să te duci, mă, cu parașuta, că e frumos, mă. Dar tu de ce nu vrei? Nu mai avem arme, na. Nu mai avem arme. Nu, trebuie să ne luăm una armă. Să-l omor pe ăsta. L-am omorât pe ăsta. Au vrut să mă omor. Am că să ne luăm acest pistol. Vrei să vă iau poliție? Man, dar ăștia trag prea tare. Man, mă omoară. Dar nici n-am văzut cum mă trag. Am omorât. Și da, băieți, cam atât cu acest video și pa, pa!